Salut! Astăzi vă voi arăta un videoclip pentru începători. Așa că astăzi vă voi arăta cum să faceți un elastic foarte simplu. Uitați! Un arc, de fapt. Pentru acest arc aveți nevoie de un creion. Uite, cam așa. Aveți nevoie de un creion așa, care să fie din lemn, să nu fie din acela lucios. Și puteți să-l faceți cu o culoare neagră, cu un marker negru. Priviți așa. Un marker negru. Așa. După ce ați terminat de făcut, tăiați capătul creionului. Uitați, tăiați aici unde are chestia asta, unde are culoarea. Tăiați cu ceva capul acela. Apoi, deci îl colorați, apoi lipiți capătul acela cu scoci și eu vă voi spune cum am făcut eu. Păi eu am făcut așa. Am pus super glue pe acel creion și am pus repede elasticul. Și am lipit cu scoci, iar în cealaltă parte am făcut așa. Și pentru acesta aveți nevoie de acest elastic. E un elastic. Și va merge. V-aș face o probă. Și acesta este cel mai bun arc. Nici nu știu unde să vă arăt. Deci, luăm asta, punem așa. Și tragem. Vedeți? Acesta este un videoclip pentru începători. Așa că doar începătorii, dacă vor să-l vadă. Mulțumesc pentru vizionare.